Fă-te antreprenor, da. Mă uitam așa pe geam și mă gândeam că, bă, nu e ușor. De exemplu, acum am fost și eu operat, am avut ceva acces pe o feasă și o săptămână a fost treaba până s-o făcut tot sistemul să poată fi operat. După aia operația, de acum încă vreo 2 săptămâni cât de cât să pot să fac ce stau și eu pe un scaun. Și mă gândeam că dacă facem doar antreprenoriat, cu ce mâncam? Bine, cu gura mâncam, dar nici acum nu tare am mâncat, eram, așa eram. Dar acum slim fit. Cu ce plăteam trecerea neplătit? Că, cum știți, nu tare bine merge tot. Mai ales în ultima perioadă, nu tare mă uit bine.